Cărțile sunt niște comori neprețuite. Ați putea să-mi spuneți voi care-i cartea preferată? Cine îmi spune care-i cartea lui preferată pe care a citit-o? Ai citit o carte despre animale? Am citit la bibliotecă. Ok. Altcineva? Ce carte a citit și i-a plăcut foarte mult? Filip. 10 băieți care au făcut istorie. Ce parte ți-a plăcut din această carte? Când prezentau băieții. Amos, despre ce era vorba? Că Hugo cu bone, Hugo își scria biletele bune și îi punea biletele în bărcuță și trimitea bărcuța în oraș unde era Hugo. Înțeleg că erau doi băieți. Da, Hugo și bone. Și erau prieteni. Și tu ești un prieten de nădejde. Uite, eu o să vă zic câteva citate despre cărți și aș vrea să-mi spuneți ce credeți că înseamnă asta. Prima idee ar fi că un copil care citește va fi un adult care gândește. Sunteți de acord cu această afirmație? Fabi, ce părere ai? Da. Un copil care citește va fi un adult care gândește. Da. Da. De ce, Filip? Că citește să te ajută să gândești. Bravo, Seli! Așa-i? Și îți dezvolte imaginația, vocabularul și de asemenea capeți multe cunoștințe. Un cititor trăiește 1000 de vieți. Cel ce nu citește trăiește una singură. Atunci când citim, trăim viețile celorlalți. Ai citit despre Hugo, despre Bonnie, despre băiețelul acela care a schimbat lumea, nu? E ca și cum ai trăi mai multe vieți, tot afli poveștile multor alți oameni sau altor personaje. Da? Corect? Dacă vrei să ajungi undeva în viață, citește multe cărți. Este adevărată această afirmație? Da. Ajungi undeva departe în viață dacă citești multe cărți. Există crime mai grave decât să arzi cărți. Una dintre ele este să nu le citești. Așa-i? Decât să unii dintre oameni ard cărțile și fac o greșeală foarte mare. Dar dacă nu le citim, e tot o greșeală la fel de mare, corect? Da. Vă rog să închideți ochii. Închidem ochișorii. Toată lumea să nu trageți cu ochiul. Închidem ochii, Amos. Acum vă rog să-i deschideți. Wow. Am pus acolo ceva. Cadou de mai departe. Nu. Este un cadou pentru clasa noastră. Un cadou primit de la editura Viață și Sănătate. Un cadou neprețuit pentru că noi știm că toate cărțile sunt niște comori neprețuite. Haide, deschide. Curaj! Îmi pare rău că nu le-am filmat fețele îndeaproape să se vadă surprinderea și încântarea cu care desfăceau fiecare carte și o răsfoiau. Samil, tu ce carte ai în mână? Rebe? Gwen. Gwen și poveștile ei. Ralu, ce carte ai ales? Fiecare dintre voi să o răsfoiască, să se uite la titlu și să se uite pe ultima pagină, nu pe ultima pagină, pe coperta din spate. Pe coperta din spate e un fel de rezumat al întregii cărți, ca să aflați despre ce-i vorba în cartea pe care ați ales-o. Aceste cărți le vom pune la biblioteca noastră, ca să ne îmbogățim biblioteca, și le veți putea împrumuta acasă. Le vom putea împrumuta acasă ca să le citiți pe rând fiecare dintre voi. Așa e că sunt frumoase? Da! Vă rog ca fiecare dintre voi să se uite la mine și să mulțumim celor care ni le-au dăruit și apoi vom mulțumi și lui Dumnezeu. Mulțumim, Edi!